Hai să-i căutăm un lanț. Avem o comandă specială pentru o clientă. Are nevoie de o plăcuță cu un lanț Army pentru un băiețel. Noi am vectorizat, am încercat să încadrăm, i-am trimis și o schiță. Plăcuța va fi gravată săpat și o să-i atajăm acest lanț. Nenenicu, putem să-l facem de 45, da? Bineînțeles. Bine. Poți să-i dai drumul la laser și mai revenim cu filmări. Vedeți că colega noastră a pornit deja laserul. Și ce face acum Livi? Ia explică-ne. Ce face laserul acum? O plăcuță cu gravură 3D, o plăcuță Army de fapt, dintr-o placă mai groasă. Și așteptăm să vedem cum iese. Deci nici noi nu știm sigur. E surpriză! Super! E primul model, e nou.